Bună seara și bine v-am regăsit la prima ediție a emisiunii În profunzime din acest sezon. Stăm de vorbă în această seară cu doamna Maia Sandu, lider PAS. Bună seara și bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit! Cum a fost vara pentru dumneavoastră? Ce ați făcut în vara asta? Vara a fost mai specială decât altă dată, nu doar pentru mine și colegii mei, dar pentru toată lumea, dar oricum noi am încercat să facem totul ce s-a putut face în condițiile actuale. Eu personal am mers toată vara din localitate în localitate și am discutat cu oamenii. La început am discutat despre problemele majore cu care se confruntă din cauza pandemiei, după care am discutat despre problemele economice și am împărtășit cu oamenii soluțiile pe care le promovăm noi. Apoi am discutat despre problemele din agricultură care s-au datorat secetei. Deci toată vara am petrecut-o în diferite localități ale țării. Și v-ați întâlnit cu oamenii, înțeleg că cam câte persoane participă la o întâlnire? Pentru că vedeți că, având în vedere condițiile în care ne aflăm... La începutul verii am avut întâlniri mai mult cu reprezentanții ai mediului de afaceri, cu reprezentanții administrației publice locale, cu fermieri, deci în grupuri mai mici. Acum, în ultimele două săptămâni, am avut vreo 25 de întâlniri în diferite localități ale țării. Afară sau afară? Afară. Și, evident, păstrând distanța și respectând toate celelalte reguli, așa încât să fie toată lumea în siguranță, toți cei care participă la aceste întâlniri. Înțeleg că deja se simte febra campaniei electorale, chiar dacă oficial campania electorală nu a început. A început procesul de colectare a semnăturilor și, după mine, după noi, asta este parte a campaniei. Pentru că atunci când mergi și discuți cu oamenii și le ceri semnătura ca să poți să înregistrezi candidatul, asta este deja o primă parte a discuției de ce acest candidat, de ce candidatul nostru și nu alt candidat. Deci, și după dumneavoastră mine, mergeți să adunați semnături în sprijinul dumneavoastră? Și eu și foarte mulți alți colegi. Evident, eu merg cu cei care sunt în grupul de inițiativă, pentru că există un număr de oameni autorizați, dacă pot să spun așa, de Comisia Electorală Centrală, dar eu merg împreună cu ei, cu unii dintre ei, evident, pentru că noi colectăm semnături peste tot în țară. Și cam câte ați colectat până acum? Nu pot să vă spun exact, pentru că colegii mei probabil pot să fac o estimare. Colectăm aceste semnături, cum am zis, de peste tot în țară. Vrem să ajungem la cât mai multă lume. Într-un moment o să anunțăm care este cifra. Da, că deja doi dintre pretendenții la funcția de președinte s-au prezentat la CEC cu dosarul, cu numărul necesar de semnături. Este vorba despre Andrei Năstase și Renatu Satâi. Noi am ales să folosim pe cât se poate de eficient acest exercițiu. Noi vrem să ajungem la cât mai multă lume, pentru că în momentul în care depui semnăturile la CEC și în momentul în care candidatul este înregistrat, candidatul nu mai are dreptul să meargă, să se întâlnească cu oamenii, nu mai are dreptul să distribuie, să tipărească și să distribuie materiale, nu mai are dreptul să vină la emisiuni. Exact. Noi am zis să folosim eficient toată această perioadă, să nu depunem actele și după aia să stăm pe prispă și să așteptăm 3 săptămâni până începe campania electorală propriu-zisă. Asta a fost și asta este decizia noastră, într-un fel. Bine, dar până nu este înregistrat în cursă un candidat, oricum el poate participa. Se mai poate încă participa. Păi tocmai de asta spunem, dar la fel și Comisia Electorală Centrală are câteva zile, dacă știu bine, exact, ca să se dea cu părerea. Sunt bune semnăturile, se înregistrează candidatul și atunci noi am hotărât să lungim pe cât se poate această perioadă, iarăși ca să ajungem la cât mai multă lume și să putem să vorbim cu ei. Ce se întâmplă în relația cu platforma DAR? Știu că vă întreabă toată lumea. Pe de altă parte, și noi urmărim pe rețelele de socializare schimburi de replici chiar tăioase între susținătorii celor două partide și ele s-au întețit și odată cu campania electorală probabil că vor fi și mai multe. Ce se întâmplă? De ce? Unde? Ce s-a întâmplat între cele două formațiuni de s-a ajuns la această situație?
Nu s-a întâmplat nimic deosebit din punctul nostru de vedere și e o ocazie pentru mine, dacă îmi permiteți, să îi rog pe susținătorii PAS să nu mai dea replici tăioase dacă asta se întâmplă așa cum spuneți dumneavoastră, pentru că noi asta facem la PAS, noi avem o atitudine foarte corectă, noi în această campanie luptăm cu Igor Dodon, nu ne batem cu partenerii noștri de pe centru-dreapta și eu cred că toată lumea înțelege care este pericolul pentru această țară și de ce trebuie să ne unim forțele și de ce trebuie să avem o campanie corectă și lipsită de atacuri reciproce între candidații care luptă împotriva lui Igor Dodon. Așa cum noi am demonstrat o comunicare corectă, așa cred eu, în spațiu public, așa le cerem și susținătorilor noștri, pentru că nimănui nu face bine aceste replici tăioase despre care vorbiți dumneavoastră. Această ceartă face bine doar lui Igor Dodon. Și eu sunt absolut sigură că și susținătorii PAS și susținătorii platformei, da, își doresc foarte mult ca țara să scape de Igor Dodon. Dar până la urmă ați încercat să discutați cu Andrei Năstase, să ajungeți la un compromis, la o situație în care să nu urmeze niciun fel de atacuri, să încheiați un pact de neagresiune? Cunoașteți că noi am venit cu această idee a unui pact de neagresiune încă jumătate de an în urmă. Am mai avut discuții pe parcurs la nivelul liderilor, la nivelul echipelor acestor două partide. Lucrurile sunt așa cum sunt. În același timp, eu cred că, repet, și susținătorii PAS și susținătorii platformei, da, au un obiectiv comun. Să dea jos toți hoții și acum șeful principal al hoților este Igor Dodon, să curățăm țara de hoție și să începem să construim aici o țară bună pentru oameni buni. Dar n-ați încercat să discutați cu Andrei? Bineînțeles că am discutat. Ați discutat, așa. Am discutat în mai multe rânduri, în această perioadă. Vorbeam acum, de când a început, eu știu, forfota asta în jurul alegerilor și se simte că situația... Am discutat atunci când am avut ocazie. Mesajul nostru rămâne același. Noi vrem pace între candidații de pe segmentul centru-dreapta, între toți candidații care, repet, au obiectivul să îl alunge pe Igor Dodon de la guvernare. Mă uitam acum despre mesaje tăioase între cele două tabere. Le-am văzut ultima dată acum pe Facebook când a apărut acea înregistrare audio de la ședința în care se discuta colaborarea cu Partidul Socialiștilor. Acolo am văzut multe mesaje. Dar nu cred că din partea PAS ați văzut mesaje tăioase. Cel puțin eu nu am văzut și colegii mei cu siguranță nu au venit cu răspunsuri supărătoare la adresa colegilor de la platforma. Da. Dar acea înregistrare, ce e cu ea? Unde a fost făcută? Ce ar trebui să ne comunice această înregistrare? Și ce ar trebui să înțelegem din asta? Cineva a publicat-o cu un scop? Eu nu știu cine a publicat-o, sincer. Nu știu cine a publicat-o și respectiv nu știu care ar fi scopul acestei înregistrări. Cel mai important lucru este că până la urmă și PAS și platforma DA au ajuns la acea înțelegere să voteze un guvern împreună cu socialiștii, din păcate, pentru că nu am avut o opțiune mai bună, și să-l alungăm pe Plahotniuc, să-l dăm jos pe Plahotniuc de la putere. Acum, câte discuții au fost? Cum au fost ele? Cred că mai puțin contează. Și, da, uneori este firesc să ai discuții mai aprinse, pentru că părerile pot fi diferite. Dar obiectivul comun a fost același, să scăpăm țara de Plahotniuc. Și asta am făcut împreună și cred că asta trebuie apreciat. Dincolo, dacă cineva a înregistrat, cineva a publicat, astea sunt lucruri care mai puțin contează. Să se inducă, opinia că PAS ar fi cedat cu ușurință anumite instituții sau ar fi fost de acord să-i revină lui Dodon anumite instituții, ca de exemplu SIS-ul să treacă în subordinea lui Dodon. Sau este vorba despre persoane? Nu este SIS-ul în subordinea lui Dodon. SIS-ul este subordonat astăzi la două instituții.
Parlamentul și președinția. Da, deci nu era la președinție. Se încearcă să se prezinte eronat lucrurile. Acum, că la SIS trebuie de făcut ordine, este adevărat. Și trebuie de făcut ordine de mult, nu de, din 2019 sau... Și așa cum vorbim și despre multe alte instituții publice, care trebuie curățate de elemente corupte, de oameni care au fost puși acolo de politicieni ca să-i folosească sau de unele interese economice ca să folosească informația și așa mai departe. Deci, instituțiile trebuie curățate, ele trebuie eliberate și trebuie ajutate să se consolideze și ca profesionalism și ca independență ca să nu mai vină când un politician, când altul peste ele. Noi, la PAS, ne-am dorit foarte mult să scăpăm țara de Plahotniuc și până ultima clipă am optat, chiar dacă nimeni nu credea că o să vină socialiștii în ultima zi să se voteze guvernul și respectiv să-l lase pe Plahotniuc fără putere. Noi am tot optat și, dacă vă amintiți, cu o zi înainte am rămas în Parlament și i-am tot invitat pe socialiști. În sfârșit, ei au venit, s-a votat, s-a întâmplat ce s-a întâmplat, am scăpat țara de Plahotniuc, acum trebuie să ne unim să scăpăm țara de Dodon. Eu cred că astea sunt lucrurile care contează. Trebuie să vă detaliile, uniți, spuneți. Da, trebuie să ne unim și... Cu cine? Cu toți cei care vor să scape țara de hoți, inclusiv cu Platforma DA. Și suntem acum în campanie. E firesc, într-un fel, da, era mai bine dacă mergeam consolidați din primul tur, dar lucrurile astea nu întotdeauna se întâmplă sau sunt posibile și atunci noi spunem, cu siguranță, în turul 2 o să găsim acest compromis, dar nici nu compromis, deci o să găsim această putere și capacitate ca să ne unim și să facem front comun împotriva lui Igor Dodon în turul 2. Așa. De asta și vorbeam, cu cine să vă uniți? Pentru că ne uităm pe dreapta, trecem ușor la ceea ce se întâmplă legat de campania electorală. Pe dreapta, ca de obicei, e puzderie de candidați. Încă nu e clar câți vor candida, rămâne să vedem. Sunt deja 7 cu intenții clare, da? Nu neapărat toți pe dreapta, dar cei mai mulți sunt aici. Așa este. Totuși, de ce? Mereu dreapta este atât de fragmentată și nu se reușește consolidarea forțelor în vederea susținerii unui candidat. Eu nu cred că este un lucru valabil doar pentru noi. De exemplu, vorbeam cu domnul Donald Tusk de curând despre situația din Republica Moldova și am vorbit și despre ce s-a întâmplat în Polonia. Și el mi-a spus că, uite, din păcate, candidatul de pe dreapta, candidatul pe care l-a susținut partidul domnului Tusk, deci favoritul Partidului Popular European, a pierdut, zice el, pentru că a fost atacat tot din grupul din care vine. Deci, din păcate, lucrurile astea se mai întâmplă. Putem să spunem că e un semn de democrație, că avem mai mulți candidați pe dreapta. Anul ăsta se pare că o să avem mai mult decât un candidat pe stânga, dar pe stânga întotdeauna cineva cumva reușea să țină un singur partid și un singur jucător, un singur candidat. Acum putem să discutăm dacă asta se întâmplă de la sine sau asta se întâmplă cu anumite influențe. Da, dar până la urmă vedem că aceste partide nu pot să se consolideze și este sau nu vina liderilor acestor partide? Sau în ce măsură este vina acestor lideri de partide? Eu cred că noi în ultimii ani am demonstrat o capacitate destul de bună de consolidare. În special dacă vorbim de PAS și Platforma DA. Pentru că nu știu dacă o să mai găsiți în genere experiențe în regiune unde două partide să meargă împreună și la prezidențiale și la parlamentare și mai ales la locale. La locale chiar nu știu dacă mai sunt asemenea experiențe. Acum, peste tot în lume se întâmplă și, adică sau în multe cazuri se întâmplă și altfel. Partidele luptă, atunci când e vorba de parlamentare se fac coaliții în Parlament deja, nu prea sunt situații când se merge în bloc înainte de parlamentare. Noi am mers în bloc pentru că aveam o situație foarte și foarte complicată și anume un regim autoritar, aveam sistemul electoral mixt și în aceste condiții să mergem în bloc a fost cea mai bună idee. Păi, da,
PAS și Platforma DA au fost împreună alegerile, împotriva lui Plahotniuc. Alegerile prezidențiale sunt din două tururi. Asta este avantajul. Și asta înseamnă că această unitate o putem demonstra în turul 2. Candidatul care va obține cele mai multe voturi de la cetățeni va ajunge în turul 2. Ca să nu existe nicio, neînțelegere mai târziu. Cine are mai multe șanse, cine are mai puține șanse, alegătorul este cel care vine și stabilește, iată, cine are cele mai mari șanse prin votul său. Și deja în turul 2, acolo este foarte important, acolo să asigurăm unitate. Și da, e bine ca până atunci și în primul tur să nu ne batem între noi. Păi asta e ideea. Și asta facem noi. Și asta este chemarea noastră. Exact acest lucru. S-au bătut cei de pe dreapta între ei. Da? Nu e acesta motivul pentru care dreapta a pierdut alegerile pentru prima dată, da? În istoria Republicii Moldova. Au pierdut alegerile în Chișinău. Dar totuși am urmărit o situație absolut, deci pentru cetățeni nu era clar ce se întâmplă, cine este inamicul și cine sunt cei care luptă împotriva cui. Da? Asta am văzut în campania de la locale. Au învățat politicienii ceva din acea campanie? Asta este întrebarea. Eu cred că nu este târziu să învățăm. Și dacă vorbim iarăși despre PAS, mesajul nostru este de corectitudine și de unitate și nu este vorba doar de mesaj, este vorba și de comportamentul nostru. Pentru că, așa cum am zis, nu o să vedeți lucruri urâte spuse de către mine sau colegii mei la adresa altor candidați care vin de pe centru-dreapta. Dacă se mai întâmplă câte un susținător să scrie acolo pe Facebook, fac un apel la toată lumea să fim cât se poate de politicoși și corecți. Acum am văzut că s-a propus, de exemplu, Vlad Filat a propus un bloc electoral cu PLDM, cu DA și PAS. Dumneavoastră ați declinat rapid propunerea. De ce? Toți și-au înregistrat candidați și respectiv, așa cum am zis, în turul 2, forțele sănătoase care vor vrea să susțină candidatul pro-european ajuns în turul 2 vor avea ocazia să, vor avea posibilitatea să facă acest lucru. Așa. Așa am spus întotdeauna, că noi contăm pe sprijinul tuturor cetățenilor care își doresc să scape de hoție, de corupți, de sistemul mafiot, de guvernul ăsta incompetent și de șeful acestui guvern incompetent care se numește Igor Dodon. Asta, pe votul acestor cetățeni, noi contăm. Chiar dacă unii dintre ei, în primul tur, o să voteze pentru candidatul pe care îl plac cel mai mult. În turul 2, urmează să facem front comun. Și eu sunt sigură că noi o să reușim să facem acest front comun. Filat a fost dezamăgit de răspunsul dumneavoastră și... Nu mă interesează neapărat. V-a spus că dumneavoastră, de fapt, v-ați însușit toată munca, efortul partenerilor al celorlalte partide. Ați folosit conjunctura într-o manieră arogantă, pe alocuri brutală. Chiar nu mă interesează să comentez aceste lucruri. Nu vă supărați. În această campanie, noi luptăm împotriva lui Igor Dodon și a sistemului mafiot și a tuturor corupților care s-au înfruptat de-a lungul timpului din averea poporului. Restul lucrurilor sunt minore și nu avem timp să comentăm asemenea lucruri. Astăzi l-ați acuzat pe Igor Dodon că pregătește fraudarea alegerilor. Ați vorbit despre 2 milioane pe care s-ar pregăti să le arunce pentru a cumpăra voturi din Transnistria. Dumneavoastră, adică acestea sunt niște declarații sau aveți niște dovezi în sprijinul acestor acestea sunt afirmații? Informații care vin din surse credibile și serioase. Singurul lucru este că nu pot să le dezvălui acum aceste surse, dar la timpul potrivit o să dezvălui și sursele și o să merg în organele de drept pentru ca să cer să se sancționeze aceste fără de legi. Deci nu este o cifră pe care mi-am imaginat-o, este o cifră care vine dintr-o sursă foarte credibilă. Și dincolo de asta, nu cred că cineva pune la îndoială faptul că Igor Dodon pregătește cumpărarea votului din Transnistria. Noi am ieșit să-i spunem astăzi să se oprească, pentru că, în primul rând, noi nu o să admitem acest lucru. Am învățat niște lecții, așa cum spuneți dumneavoastră, am văzut că ei pot face lucrul ăsta. Au fost și probe prezentate în presă despre modul cum oamenii erau plătiți înainte de embarcare în autobuz sau după ce arătau ștampila. Da, asta am văzut la parlamentare. Exact. Cu toții, da.
Deci asta este un lucru pe care ei l-au încercat deja de două ori și acum se pregătește o fraudă mai mare. Noi îl sfătuim pe Igor Dodon să nu încerce să facă acest lucru pentru că consecințele și le asumă și vor fi destul de serioase pentru el. Și doi, ar trebui să știe că această încercare de fraudă este o preocupare majoră nu doar pentru noi, pentru candidații cinstiți din acest scrutin, dar pentru tare mulți oameni. Deci, în toate localitățile în care am mers și unde am discutat cu oamenii despre alegeri, prima întrebare sau una dintre primele întrebări pe care le pun oamenii este câți și ce, câți vor veni din Transnistria, cum vom face să nu fie fraudat, să nu fie cumpărat votul prin cei din regiunea transnistreană. Cum? Ce veți face? Și oamenii ajung să fie foarte supărați pe oamenii din regiunea transnistreană. Și asta este foarte grav, pentru că asemenea încercări din partea lui Dodon și a socialiștilor să câștige alegerile prin frauda din regiunea transnistreană duce la ivirea unor antagonizarea oamenilor populației. De pe malul drept și de pe malul stâng. Și noi chiar nu avem nevoie de acest lucru. Noi chiar nu vrem să se ajungă la situația în care oamenii de pe malul drept să înceapă să-i urască pe cei de pe malul stâng. Deci asta este o, dincolo de faptul că este o ilegalitate, este și o iresponsabilitate majoră din partea lui Igor Dodon. Și atunci ce aveți de gând să faceți? Am propus să scriem, deci în codul electoral, să introducem prevederi foarte clare la subiectul ăsta, prin care se interzice transportarea organizată la vot. Oamenii care vor să vină, ei vor veni așa cum au făcut-o până în 2016, până s-a încercat prima dată acest truc cu fraudarea din regiunea transnistreană. Bine, acum și aceste modificări la cod mai pot fi făcute? Dacă Parlamentul se reunește, nu văd de ce nu pot fi făcute aceste modificări. Evident, dacă în Parlament nu se vor găsi 51 de deputați care să vrea să prevină această fraudă de proporții, atunci o să căutăm și o să venim cu alte măsuri. Dar nu o să permitem să se cumpere pur și simplu, nu știu, 100.000 de voturi sau 50.000 de voturi. Dumneavoastră veți încerca să vă faceți campanie electorală în stânga Nistrului? Eu nu am dreptul după, cum să zic eu, regulile regimului de la Tiraspol să merg să fac campanie. Chiar dacă noi atunci când am fost în guvern am reușit să obținem circulația liberă, dar din păcate nu am putut să trecem dincolo de această prevedere care spune că se interzic orice activități politice. Asta este iarăși este o întrebare. Ce fel de alegeri libere și corecte în situația în care candidații nu pot să meargă, să vorbească, să se întâlnească, să-și prezinte programul, iar cetățeni de acolo vin să voteze, uneori neștiind care sunt partidele politice și care sunt candidații care vin aici. Eu mi-amintesc în 2019, la alegerile parlamentare, am mers acolo, erau cozi mari și eu îi întrebam pe unii dintre oamenii care stăteau acolo la coadă, dar ce știți voi despre politica din Republica Moldova? Și îmi spuneau, dar pe noi nu ne interesează politica din Republica Moldova. Și eu atunci îi întreb, dar cum votați dacă nu vă interesează politica? Deci era foarte clar că oamenii au venit acolo să facă bani, nu să își exprime votul în mod conștient. Igor Dodon a spus că în pofida tuturor atacurilor pe care dumneavoastră le lansați la adresa lui și a partidului, după parlamentare, după anticipate, după alegeri, va trebui să mergeți și să dați mâna cu el pentru că altă soluție nu există. Deci va trebui să găsiți o soluție pentru a coexista și a guverna țara. Noi avem soluție care nu îl include pe Igor Dodon acolo, deci el să-și pună pofta în cui. Soluția noastră este să curățăm și Parlamentul, să începem de la președinție și să curățăm președinția și să curățăm și Parlamentul. În orice caz, indiferent când vom putea să declanșăm alegerile anticipate, soluțiile pe care le avem noi nu îl includ pe Igor Dodon și nu includ socialiștii. Adică dumneavoastră excludeți categoric orice formă de
eu știu, de a colabora cu Partidul Socialiștilor în vederea guvernării? Singura justificare care a fost pentru a colabora cu socialiștii a fost necesitatea debarcării lui Plahotniuc. Pentru că era un regim insuportabil și pentru că asta ne-au cerut-o oamenii atunci. Să facem ce știm, ce putem, dar să scăpăm țara de Plahotniuc. Asta a fost singura situație. Alte situații eu nu văd. Igor Dodon nu este altcineva decât un personaj care încearcă să-l imite pe Plahotniuc. Nu îi prea reușește, că nu poate să administreze nici procesele mafiote așa cum le făcea Plahotniuc, dar el asta își dorește, să încerce să captureze o instituție, a doua, a treia, vedeți, promovează, dar merge pe exemplele pe care le-a lăsat Plahotniuc. Numirea lui Klima, deci nu are proprii lui corupți să-i numească în sistemul judecătoresc, numește aceiași corupți care l-au slujit Plahotniuc și acum îl slujește pe el. Deci, la modul practic sau în general, un președinte ar trebui să aibă grijă că în sistemul judecătoresc să fie promovați doar oameni onești. El nu doar că nu promovează oameni onești, dar el chiar numește în cele mai înalte funcții în instanțele supreme oamenii care l-au slujit pe Plahotniuc, Klima, de exemplu, care știm că a anulat alegerile în Chișinău, rezultatul alegerilor în 2018. Da, deci el este o copie palidă a lui Plahotniuc, dar își dorește să construiască, să reconstruiască un sistem de oprimare și de terorizare a oamenilor și un sistem prin care să extragă toți banii care mai pot fi extrași din economia și din statul nostru. Deci președintele Dodon l-a numit prin decret deja zilele trecute pe Klima la șefia Curții de Apel, ca să știm cu toții despre ce este vorba. Totuși, înainte de a lua o pauză de publicitate, aș vrea să vă întreb, sondajele arată foarte clar cam care va fi situația în viitorul Parlament. Nu se va schimba radical. Ultimul sondaj făcut în 25 august chiar... Cum să vă spun, arată, deci, socialiștii, mă rog, 30 pas urmează și apoi Partidul Șor și Partidul Nostru. Alte partide, potrivit celor de la Asociația Demografilor și Sociologilor, n-ar mai intra în Parlament și o altă formațiune. Vă mai ruga să vorbim despre sondaje adevărate. În primul rând, eu nu cred că sondajele... de astăzi despre alegerile parlamentare sunt foarte potrivite, pentru că lucrurile se vor schimba cu siguranță. Deci, până să ne apropiem de alegerile parlamentare, situația se va schimba. Asta credem noi. Singurele sondaje credibile despre care putem discuta sunt sondajele despre prezidențiale și, apropo, sondajele credibile arată că noi avem prima șansă în aceste alegeri. Toate asociațiile demografilor, sociologilor și nu mai știu ce mai este acolo, asociații care au lucrat pentru Plahotniuc și apoi au fost preluate de Igor Dodon, vin să arunce pe piață informații eronate ca să se creeze impresia că Igor Dodon este sprijinit de oameni. Nici sondajele credibile și nici oamenii nu confirmă acest lucru. Dacă mergeți de la sud la nord și de la nord la sud, o să vedeți tare multă lume care zice că nu vrea nici să audă de Igor Dodon, pentru că și-a demonstrat incompetența, a demonstrat că este și corupt și mincinos. Așa că ceea ce încearcă ei să facă prin aceste sondaje, și eu m-ai rugat instituțiile media să încerce să facă diferența dintre instituții care produc sondaje credibile și cele care sunt... Care ar fi acelea care, potrivit dumneavoastră, produc sondaje credibile? Păi, nu știu dacă pot să vin aici să spun niște nume de companii, că nu știu dacă ar fi corect. Nu, dar vă zic de Asociația Demografilor și Sociologilor, că e clar și-a arătat în timp, s-a demonstrat că este o instituție care desenează cifrele. De ce le desenează? Pentru că Igor Dodon vrea să creeze această impresie, pentru că el intenționează să fraudeze alegerile și vrea să cumva
să arate că, uite, și sondajul a arătat asta și eu acum am câștigat asta. Nu este adevărat. Din păcate, sondajele credibile sunt mai rare, deci se fac la un interval mai... Cum să vă spun, oricum, ca, eu știu, formațiuni care ar intra în viitorul Parlament, oricum sunt câteva mari și late, situația lucrurile nu s-ar schimba radical. Se pot schimba. Ba da, eu cred că credeți că va fi schimba. O formațiune care să obțină majoritatea și să poată guverna de una singură? Nu. Nici de cum. Nu cred că va fi o formațiune care să obțină majoritatea. Deci se va dar eu cred că noi putem pe segmentul pro-european să avem câteva forțe politice care să intre în următorul parlament și să avem o majoritate clar pro-europeană. Care ar fi acestea? Cele care sunt astăzi s-au pornit în luptă. Unele dintre ele trebuie să-și mai consolideze forțele și da, noi ne dorim la modul cel mai serios. Le găsim în Parlament în acest moment? Unele dintre ele, da, unele s-ar putea, unele... Deci e platforma, da, înțeleg? Da, una? Cu siguranță platforma, da, este una. Și Partidul Democrat? Să vedem pe blocul unioniștilor, drept că ei ar trebui să-și unească și ei eforturile, știu că nu este ușor, din experiență proprie, dar oricum dacă se dorește să se ajungă în Parlament și să își reprezinte alegătorii acolo, trebuie să facă un efort. Da, trebuie să luăm publicitate și după pauză ne întoarcem ca să discutăm, mai avem multe subiecte, publicitate. Continuăm emisiunea. Vorbeam înainte de pauză despre prezidențiale, despre ce... În 10 zile expiră termenul de înregistrare pentru cei care sunt în afară, și dar inclusiv pentru cei din stânga Nistrului care vor să... Despre diaspora vorbim. Exact, da. Și cei din stânga Nistrului la fel ar trebui să se înregistreze. Cum credeți că... Care va fi starea de spirit în acest an? Pentru că, ne uităm, anul trecut s-au înregistrat vreo 4.000 de oameni. Acum, dacă vorbim despre diaspora în general, despre diaspora din vest, diaspora din est, noi am făcut apel și facem apel la concetățenii noștri să se înregistreze, dar în același timp le spunem că faptul că nu se înregistrează nu înseamnă că nu vor putea vota. E bine să se înregistreze dacă vor să se deschidă mai multe secții de vot în localitățile unde sunt, să le fie mai aproape. Mai multe buletine. Exact. Și numărul de buletine noi l-am crescut în lege anul trecut, deci da, acolo da. S-a corectat situația. Dar numărul de secții de vot e o problemă întotdeauna și mai ales anul ăsta când e pandemie, când e mai greu să circuli departe, e mai bine să ai cât mai multe ca să nu fie cozi, să nu existe acest risc de contaminare. Și îi rugăm pe oameni să se înregistreze. În același timp, așa cum am zis astăzi în conferință de presă, avem informații că socialiștii au început să falsifice acte și să solicite sau să le prezinte ca documente pentru înregistrare din partea diasporei din Est. Deci, ca atare, aceste înregistrări sau aceste solicitări de înregistrare nu vin de la oameni, propriu zis, dar vin de la niște echipe aici formate. Asta? Își doresc să se deschidă cât mai multe secții de vot în Rusia și în Est. Acum, dacă oamenii solicită lucrul ăsta, e o chestie. Dar dacă se falsifică aceste solicitări, pentru că ei le fac pe hârtie, nu online, dacă se falsifică aceste solicitări, atunci asta este penal. Și noi avem dovezi în sensul ăsta, colegii mei o să le prezinte în următoarele zile și o să solicităm organelor de drept să se implice și să oprească această fraudă. Pentru că asta este iarăși un exemplu de încercare de fraudare a legilor din partea lui Igor Dodon. Igor Dodon, de altfel, mă rog, urmărim, eu știu, declarații pe care dumneavoastră le faceți la adresa lui Igor Dodon. Igor Dodon le face la adresa dumneavoastră. Acum am văzut, eu știu, declarația lui Igor Dodon că ce se întâmplă în țară nu vă interesează pentru că dumneavoastră nu aveți copii aici în țară și tot așa mai departe. Că Igor Dodon îl interesa copiii când a deportat profesorii turci. El s-a gândit atunci la copiii acelor oameni nevinovați. El
toată perioada asta de 4 ani s-a gândit la copiii acestei țări, mulți dintre ei care nu au cu ce să se îmbrace, să meargă la școală. El s-a gândit doar la proprii copii. Nu s-a gândit la sărăcia din țară, pentru că eu am mers toată vara prin țară și sărăcia este o problemă majoră. Deci toată lumea se plânge că nu știe dacă peste o lună, peste două, o să aibă cu ce să-și întrețină familia. Ce a făcut Igor Dodon? E haos în țară, e dezordine. Nu știe să administreze absolut nimic. Deci toată lumea și-a dat seama că pe lângă faptul că e corupt și mincinos, este și incompetent. Uitați-vă doar ce bătaie de joc este această majorare a pensiei cu un procent. 12 lei sau 19 lei, depinde de pensie. Ți ajunge, în cel mai bun caz, de două măști, da? Iată, asta este esența guvernării lui Igor Dodon. Și toată lumea a înțeles acest lucru. Noi am venit cu tot felul de propuneri ca să se ajute economia și să se ajute oamenii în vârstă. Noi am venit cu propuneri de unde să se ia acești bani, pentru că ei sunt incapabili. Dar ei au dat cu piciorul și la ajutoarele Uniunii Europene și la alte ajutoare și au scuipat pe ajutorul românesc. Dar, în schimb, n-au putut să ofere nimic alternativă pentru cetățeni. Unde s-a mai văzut o țară în această criză, nici din cele mai săraci, ca să nu ajute absolut deloc economia. Dar absolut deloc să nu ajute economia. Cum poți să spui 4 ani minciuni că o să le crești pensia cu 20%, să faci atâta vorbă, să zic atâta vorbă la televizor, că noi vrem să indexăm de 2 ori și la urmă să indexezi omului pensia cu 1%. Oamenii spun că asta este bătaie de joc. Oamenii spun că ei se simt scuipați de către Igor Dodon. Asta este esența guvernării lui Igor Dodon. Doamna Sandu, Igor Dodon mai spune despre dumneavoastră că sunteți un alt al forțelor din străinătate. Iar mesajul, liderului PPE, da, în limba română, de susținere a dumneavoastră, probabil că este unul dintre motivele care l-au determinat pe Igor Dodon ca să facă această declarație. Nu, asta este motivul. Igor Dodon este un mincinos. El nu are ce să le spună oamenilor acum în prag de alegeri. A stat 4 ani în fotoliu de președinte. Nu a făcut nimic bun pentru oameni. A umblat în vacanțe scumpe. S-a odihnit când la Condrița, când la Moscova, la sanatoriu. Și acum, ca să obțină votul oamenilor, încearcă să-i sperie cu ceva. Dar oamenii știu cine am blat la Moscova de 3 ori pe săptămână și ce am făcut noi pentru cetățeni. Ce am făcut noi întotdeauna a pornit de la interesul cetățeanului și inclusiv în materii de politică externă. Dacă putem să obținem bani, donații și bani ieftini de la Uniunea Europeană pentru cetățeni, acești bani trebuie obținuți. Dacă putem să obținem gaz natural mai ieftin din Rusia, da, trebuie să obținem de acolo. Dar dacă nu putem, dacă nu este mai ieftin în Rusia, dar este mai ieftin în Ucraina, trebuie să obținem de acolo. Eu sunt pentru relații bune cu toate țările. Dar toate relațiile și toată politica noastră trebuie să pornească de la interesul cetățeanului. El a demonstrat că nu se împacă cu nimeni, că nu-l acceptă nimeni și chiar și Moscova, acolo unde a fost de atâtea ori, nu are nicio realizare, deci niciun lucru concret pe care poate să spună oamenilor că iată a rezolvat o problemă a doua, a treia în relațiile cu Moscova. Nu a rezolvat nimic. Acum, minciuni o să fie toată campania electorală. Asta este instrumentul lor principal. Dar oamenii știu cine deține toată puterea astăzi în stat. El controlează guvernul? Îl controlează. El controlează parlamentul? Majoritatea parlamentară o controlează. Și el controlează instituția prezidențială. Deci el deține toată puterea în stat. Nu poate să umble și să se mai plângă că el vrea, dar nu poate. Dacă nu poate, îl dăm afară. Noi nu avem nevoie de cineva care să stea acolo și să-i plătim salariul de ochi frumoși. Că nici ochi frumoși nu are. Mesajul lui Tusk vă ajută? Adică în această campanie? Mesajul domnului Tusk înseamnă un mesaj de susținere a instituțiilor europene și înseamnă că un conducător respectat în Europa va putea să ajute țara, să aducă resurse semnificative pentru ca să ajute țara. Noi suntem într-o criză enormă în agricultură,
pentru că avem secetă și, din păcate, ploaia nu vine. Cum credeți dumneavoastră că o să se descurce agricultura noastră la primăvară dacă nu vom aduce resurse semnificative din Uniunea Europeană ca să ajutăm agricultorii? Igor Dodon promite din Rusia noi, să aducă... Haideți să ne uităm câți bani au venit din Rusia în ultimii, nu știu câți ani. Pentru că nu s-a... Haideți să ne uităm... la o concluzie cu haideți acordul. Să ne uităm câți bani au venit din Uniunea Europeană în toți acești ani. În pofida guvernelor, așa cum au fost ele, pentru că Uniunea Europeană vrea să ajute cetățenii și încearcă să găsească mijloace. Noi putem să aducem bani pentru dezvoltarea proiectelor în comunități. În foarte multe comunități. Oamenii nu au acces la apă și canalizare. În secolul 21. Știți cât costă un proiect de apă și canalizare? Costă de la 20 de milioane în sus. Știți care este bugetul în mediu a unei primării? 2-4 milioane. Și de aici mai mult de jumătate merge pentru salarii. De câți ani e nevoie, fără ajutorul Uniunii Europene, ca să construim sisteme de apă și canalizare? Vreau să vă întreb, dacă atunci când erați la guvern, ați întâlnit situații în care vreun primar s-a opus vreunui proiect de acest gen? Nu, bineînțeles că nu. Toți primarii, inclusiv primarii socialiști, pentru că eu mă întâlnesc și cu primari socialiști, primarii înțeleg că singura sursă pentru proiectele din comunitățile lor, în special pentru proiecte mari, că, mă rog, ei pot să găsească 200-400 de mii de lei acolo, dar astea sunt lucruri mici care pot fi făcute, iluminare stradală sau altceva, pentru proiectele mari, pentru apă și canalizare, pentru rezolvarea problemei deșeurilor. Astea vin doar din proiecte externe. Toți primarii înțeleg asta, indiferent de culoarea politică, inclusiv socialiștii. Și toți înțeleg că noi suntem singurii care putem să aducem bani. Și acest program pentru satele noastre, care urmează să înceapă anul acesta, programul Uniunii Europene, noi suntem cei pe care l-am negociat. Am convins Uniunea Europeană că acești bani să vină de la Uniunea Europeană direct în comunități, să nu treacă prin guverne și guvernele să decidă în funcție de culoarea politică a primarului unde merge și unde nu merge. Și noi putem să ne asigurăm ca anual Uniunea Europeană să aloce o sumă de 100 de milioane, cel puțin, de euro anual ca să meargă pentru asemenea proiecte și să îmbunătățim condițiile de viață în satele noastre. Din câte am înțeles, Donald Tusk a expediat și o scrisoare formațiunilor din această familie. Da, a fost o scrisoare mai devreme. Prin care a lăsat de înțeles că ar fi bine ca să existe un candidat unic? Am văzut că a apărut și în spațiu public cumva această scrisoare. Domnul președinte al Partidului Popular European a cerut să nu ne certăm, așa cum am discutat aici mai devreme. Și da, acolo era scris că ar fi bine ca toate partidele să se alinieze să susțină candidatul cu cele mai multe șanse, deci candidatul cel mai puternic. Da. Bine, asta a fost un mesaj care a fost transmis mai devreme. Era o scrisoare care trebuia să rămână confidențială, dar am văzut-o cumva ajuns în spațiu public. A ajuns, așa. Păi și am mai discutat la început că nu s-a ajuns la această concluzie între formațiuni, că înțeleg că este vorba despre platforma DA, nu? Și PLDM. Astea sunt trei partide. Deci aceste trei partide și PLDM au venit cu această inițiativă. Noi am discutat mai devreme. Inițiativa era alta decât cea pe care a propus-o domnul Tusk. Ceea ce se cere acum de la noi toți este să nu venim cu replici din astea care nu sunt necesare și care nu ajută, care îl ajută doar pe Igor Dodon, să avem o comunicare corectă și, în turul 2, să putem meza pe electoratul tuturor partidelor de centru-dreapta. Novac a cerut procuraturii să investigheze dacă ați primit sau nu plicuri în bani de la Șor. Plicuri cu bani de la Șor. Nu am primit și am vorbit despre acest lucru de foarte multe ori și inclusiv am spus că am mers în instanța de judecată împotriva tuturor celor care ne-au adus această acuzație. Nici nu știu cum să calific acest lucru. Deci în situația în care liderul lor... Societatea cred că s-a obișnuit, că ne uităm la televizor. Situația liderul lor ia bani în pungă neagră și toată țara îl vede. Și atunci ei, ca să arunce cumva, să distragă atenția de la aceste discuții, tot aruncă minciuni. Dar oamenii au înțeles cât de mincinoși sunt ei. Și Igor Dodon, și Bolea, deci și toată lumea.
Categoric nu. Categoric nu. Ca să ne întoarcem la prezidențiale, am văzut mesajul secretarului american de stat, Mike Pompeo, pe care l-a transmis cu ocazia Zilei Independenței Republicii Moldova, în care a spus că scrutinul prezidențial reprezintă o etapă importantă în independența și dezvoltarea democratică a țării. Da? Aceste mesaje, de fapt, trebuie citite printre rânduri, că, mă rog, așa este în limbajul diplomatic. De fapt, ce a vrut să ne spună? Să ne amintim că domnul Pompeo este cel care l-a declarat pe Plahotniuc un corupt și a declarat că nu va putea să-și mai ia viză pentru Statele Unite. Deci domnul Pompeo știe prin ce mizerie trec cetățenii Republicii Moldova din cauza corupției și mesajul lui este să ajungem la lumină, să facem ordine, să scăpăm de toți hoții și corupții, să scăpăm de trădători și să ne construim o țară cu adevărat independentă și care este bună pentru proprii cetățeni. Până la urmă nu s-a întâmplat nimic. De ce? Declarația n-a fost urmată de acțiuni concrete. Nu, acolo funcționează legea. Ceea ce a spus domnul Pompeo este că Plahotniuc și membrii familiei lui nu vor mai putea obține niciodată viză. Așa s-a întâmplat că el este pe teritoriul Statelor Unite. Și s-a cerut extrădarea lui. Și s-a cerut și el a mers în instanța de judecată. Exact. Acolo nu poate secretarul de stat să meargă să-i ceară judecătorului, evident, să da. Urgenteze procesul, să dea o decizie care îi place lui Pompeo, dar într-un final, când vor fi parcurse toate etapele procesului, Plahotniuc se va pomeni în afara Statelor Unite. Noi am prezentat probe concludente care să demonstreze că Plahotniuc ar fi comis infracțiuni, atunci... Asta este alt proces. Asta este procesul de extrădare. Da, despre asta este vorba. Sunt două procese. Deci unul este Plahotniuc a mers în instanța de judecată împotriva deciziei lui Pompeo și acolo trebuie să se realizeze asta. Da. Pe extrădare, nu noi cu dumneavoastră, dar Procuratura Generală a transmis acest document și de cât de credibil este documentul depinde cât de repede va fi extrădat. Acum eu vă spun că el va fi extrădat în momentul în care noi o să venim la guvernare și o să avem o procuratură serioasă care va lucra și va face lucrurile exact așa. Adică acum exact nu se dorește așa. Cu adevărat ca el să fie extrădat? Acum eu nu văd ca Procuratura să își facă treaba bine. Și nu știu ce este în aceste documente și nu știu cât de serioase sunt ele, așa încât să determine o decizie cât mai rapidă de extrădare. Cu siguranță Plahotniuc va fi extrădat într-un moment, dar depinde de calitatea și capacitatea Procuraturii Generale să prezinte dovezile. Cât privește procesul ușor, care nu se mai termină e și altă se tot poveste. Amână ședințele. E altă poveste, dacă aveți ocazia să-l întrebați pe Igor Dodon ce crede el despre asta. Să știți că eu l-aș fi întrebat cu mare plăcere, pentru că l-am invitat la emisiune și îl invităm în continuare și îl așteptăm la această emisiune oricând este dispus în domnia sa. Știu că are programul încărcat, a fost și în vacanțe și plecat și... Dar îl așteptăm aici și avem... Și prin arătură și la sanatoriu și... Și sigur că îi acordăm și drept la replică, pentru că toate ce se spun, poftiți, domnule președinte, are suficiente televiziuni plătite din bani murdari unde vine cu replici. Acesta este cazul ușor și cazul judecătorilor de la Cahul. Este un alt exemplu, un alt rezultat al reformei justiției implementate de Dodon și guvernul lui. Ne amintim, în prima zi, când a venit în funcție, guvernul lui Dodon anunța o nouă reformă a justiției. Care este rezultatul acestei reforme? Numirea lui Clima în funcția de președinte al Curții de Apel, numirea judecătoarei din cauza căreia țara a pierdut 70 de milioane de lei la CEDO și numită în funcția de vicepreședinte a Curții de Justiție, eliberarea unor hoți și a unor bandiți, unor persoane care au ucis oameni din închisoare. Iată, asta este rezultatul justiției, cu ghilimele de rigoare, reformei justiției, cu ghilimele de rigoare. Da, luăm publicitate și ne întoarcem după pauză pentru ultima parte a emisiunii. Publicitate. Da, continuăm emisiunea. Înțeleg că alegerile anticipate sunt iminente.
Asta credem noi și asta cred foarte mulți cetățeni. Asta spune și Dodon. Până la urmă, el a spus că... Ce spune el mai puțin ne interesează. Majoritatea nu există, dar vedem că ședința Parlamentului va avea loc în această săptămână. Să vedem dacă nu își schimbă opinia, pentru că tot așteptăm ședința Parlamentului și tot o chemăm sau le cerem să convoace ședința Parlamentului. Sunt tare multe lucruri de rezolvat. Astăzi Chicu a anunțat ajutoare că pentru va fi ședința agricultori și multe alte legi. Să vedem, în sfârșit, după ce au ținut Parlamentul sub lacăt, să vedem ce se descoperă acolo în Parlament. E adevărat că Dodon forțează demiterea lui Chicu pentru a obține anticipate? Nu știu dacă forțează demisia lui pentru a obține anticipate. E clar că vrea să se spele pe mâini de acest guvern, pentru că vrea să dea vina pe cineva pentru dezastrul din țară, pentru haosul din țară și acum, pe de o parte ar vrea să scape de guvern, pe de altă parte vrea să poată să fraudeze alegerile și are nevoie de niște pârghii, deci are omul niște probleme de rezolvat acum. Da, Chicu s-a așteptat toată lumea că va ieși și își va face mea culpa după nuntă și... Cred că nunta a fost sfârșitul administrării epidemiei de către Chicu și guvernul lui, deci acolo au ridicat mâinile în sus, dar așa, mai în glumă, mai serios, eu cred că a hotărât să facă nuntă, s-a gândit că i-a mai rămas 2-3 zile în funcția de prim-ministru și s-a gândit el că i-ar plăcea să fie socru mare în funcția de prim-ministru, că altfel nu văd nicio logică de ce să încalci regulile în așa hal și de ce să sfidezi toți oamenii și bunul simț. Deci chiar nu este nicio explicație. Da, regulile pe care tot el le-a făcut și a dat tonul, pentru că am înțeles că deja nunți, cum e, trei petreceri au loc. Păi, asta e exemplul pe care l-a dat. Da. Situația este destul de serioasă, situația chiar este foarte serioasă în care ne aflăm. Dumneavoastră, cum vedeți lucrurile mai departe? Pentru că oamenii se întreabă dacă vom intra din nou sau nu în carantină, în situația în care să... Eu cred că cifrele sunt mai mari decât cele raportate oficial și spun asta pentru că cunosc oameni care s-au îmbolnăvit și cunosc situații când membrii familiilor lor au să meargă să se testeze și nu i-au lăsat să se testeze. Da, în unele cazuri boala decurge mai ușor, oamenii se tratează acasă, dar dacă îi aduni, îi pui pe toți, deci la acest număr, numărul este mai mare. E complicat, mai vine și sezonul gripei și asta ar putea să slăbească imunitatea organismului și să contribuie la creșterea acestor cazuri. Pentru noi e foarte clar că acest guvern nu mai face nimic și nu mai poate face nimic, deci absolut niciun pic de încredere în măsurile lor și în acțiunile lor. Trebuie să ne protejăm pe cât putem și, evident, sperăm să scăpăm de acest guvern într-un moment mai devreme decât mai târziu și să putem să avem în funcție niște oameni care să pună în aplicare niște mecanisme care să reducă numărul de îmbolnăviri. V-ați întâlnit cu Pavel Filip la propunerea domniei sale. De fapt, când v-a solicitat să vă vedeți, ce v-a spus? De ce? A zis, m-a întrebat dacă putem să ne vedem și asta, mă rog, a fost... Noi am avut mai multe discuții și despre lucrurile care pot fi votate în Parlament. Anterior am început cu discuțiile pe agricultură, pe problema COVID-ului, pe codul electoral. Da. Acum iarăși am discutat acest subiect. Eu i-am spus, așa cum le-am spus și altor lideri politici sau am vorbit cu alte partide politice, noi când mergem în teritoriu, uneori ne întâlnim și cu primari care sunt din alte partide politice, pentru că eu dacă merg, de exemplu, mâine dimineață, merg la Sănătăuca, nu mi-amintesc unde este primarul, dar încerc să intru și să discut și cu primarii de acolo, să văd care este situația și cu pandemia și situația economică și, mă rog, în general, ce se întâmplă în comunitate, ce proiecte fac și discutăm, le-am spus la toți ca să nu existe tot felul de întrebări, nu ne băgăm peste primarii altor partide, doar încercăm să discutăm și să aflăm mai multe. Așa și
Pavel Filip, despre prezidențiale, ați discutat? Am discutat puțin. El mi-a spus că nu au luat o decizie încă ce vor face la prezidențiale, dar că s-ar putea să iau această, o asemenea decizie în curând. O să vedem ce o să fac. Evident că eu le-am spus că noi vrem să putem conta pe sprijinul tuturor alegătorilor pro-europeni și în situația în care Partidul Democrat se consideră și vrea să fie văzut ca partid pro-european, sperăm că alegătorii lor o să ne sprijine în turul 2. Da, asta sună interesant, atâta vreme cât nu s-a reușit o coaliție da, guvernamentală, dar la prezidențiale totuși să obțineți sprijinul. O să vedem cum o să se întâmple lucrurile. Noi facem tot ce putem, noi încercăm să construim poduri. Pentru noi e tare important să putem să asigurăm o mobilizare mare a alegătorilor în turul 2. Și asta înseamnă că vom avea nevoie de toate forțele politice și de toată lumea, inclusiv care nu are treabă cu politica, dar sunt formatori de opinie, sunt primari independenți care nu vin din partide politice. Noi considerăm că este foarte important să lucrăm de pe acum ca să încercăm să avem aceste poduri construite pentru turul 2. Ați discutat și despre o eventuală majoritate cu Partidul Democrat? Nu cred că acum se poate întâmpla acest lucru. Avem experiența din vară cu acea moțiune care a picat și nu știm dacă s-au schimbat prea multe lucruri. O să vedem în această săptămână, când o să revină Parlamentul totuși, dacă este majoritate, dacă nu este majoritate. Sunt 48 plus cine, 2. Exact, cine și cu cine este, pentru că nu este claritate. Poate după primele ședințe ale Parlamentului o să avem mai multă claritate și o să putem să discutăm. Dar dumneavoastră ce v-a spus? Nu, nu am, nu știe? Nu am obținut un răspuns foarte clar. Nu. Așa. Încă am vrut să vă mai întreb dacă aceeași persoană v-a făcut dumneavoastră și lui Usatăi site-urile electorale. Nu. Nu? Pentru nu. Că ele seamănă foarte noi mult. Am făcut site-ul nostru, nu ne-a făcut o persoană. Deci noi, echipa noastră de bază. Ele chiar seamănă foarte mult. E o întrebare foarte bună, dar site-ul original este al nostru și a apărut mai devreme. Nu știu cum s-a întâmplat. Da, înțeleg, nu știu cum s-a întâmplat. Poți deci noi nu am angajat pe cineva să ne facă site-ul, noi singuri ne-am făcut site-ul da, cu nu știu. Forțele proprii. Așa, înseamnă că nu da, dacă o să se vadă, sunt e o fotografie e curios, da. E curios seamănă lucru. Foarte bine. Da, ok. Nu știu ce s-a văzut, s-a văzut? Ok, dacă s-a văzut, ok. Sper că nu s-au văzut și alte fotografii cu ciorba mea sau ce mai acolo. Așa. Socialiștii vă acuză că ați cheltui de 6-7 ori mai mult pe lună decât ați declarat. Ați spus că cheltuiți din economie 5-6 mii de lei. Bole a făcut un calcul. Dar numai diminuarea sumei mijloacelor financiare deținute pe contul bancar și a salariului realizat rezultă 36.813 lei și nu 5-6.000, cum spuneți dumneavoastră. Bolea, în primul rând, să se preocupe de propriile averi, pentru că nu are cum să le justifice. Într-al doilea rând, toți banii mei pe care i-am și pe care îi cheltui sunt câștigați absolut legal. În momentul în care am fost întrebată cât cheltui pe lună în această vară, la o emisiune, am spus cât am cheltuit în acele luni și inclusiv am fost gata să arăt și notele de plată pe servicii comunale și pe alte lucruri. Inclusiv pentru că suntem în pandemie, pentru că nu am călătorit, pentru că nu am fost în afara țării să nu am suportat alte cheltuieli care țin de gospodărie. Altă dată, dacă mi-am schimbat centrala termică, de exemplu, anul trecut, evident că am făcut o investiție mai serioasă. Dar toți banii sunt banii munciți. Acum nici nu sunt persoană mai publică. Aveți? Mai aveți? Mai am, și, mai am puțin și în curând o să fac deci declarația exact. De avere și da. Toată lumea o să vadă și declarațiile mele de avere pot fi urmărite de la 2012 încoace și respectiv economiile mele pot fi văzute cu cât s-au diminuat în fiecare an.
Acum, mie mi se pare chiar lipsă de rușine să vii și să incriminezi că un om nu poate trăi cu 7.000 de lei în situația în care, un om modest și corect, în situația în care sunt peste 400.000 de de pensionari care trăiesc cu mai puțin de 1.600 de lei pe lună și în situația în care sunt foarte mulți, foarte mulți oameni care nu au un salariu nici de 5.000 de lei pe lună. Deci să discuți în asemenea termeni este o rușine. Acum, ei vor răspunde, chiar dacă acum ANI face jocul lor, Autoritatea Națională de Integritate, dar ei vor răspunde, pentru că ei sunt socialiști milionari, dar nu au din ce să-și justifice averile. Eu pot să-mi justific cum am câștigat și cum am cheltuit fiecare bănuț. Chiar dacă, cum am zis acum, nu sunt angajată la stat și nu îl privește pe el. Dar nu am ce să ascund și toate cheltuielile mele, în primul rând, sunt făcute în mare parte prin card bancar, deci sunt cheltuieli care pot fi urmărite. În cazul lor sunt bani cu pungele, așa cum am văzut în cazul lui Igor Dodon. Am vrut să întreb despre aceste camere de supraveghere de la Bacalaureat, că iar a apărut subiectul în atenția opiniei publice. Socialistul Vlad Bătrâncea cere procuraturii să confirme sau să infirme dacă a fost inițiat un dosar penal pe marginea acelei licitații. Atunci era vorba despre 1200 de camere care s-au cumpărat cu 7 milioane de lei. Vlad Bătrâncea și alți socialiști sunt lipsiți de creativitate, se pare, cred că așteaptă să le vină vreun detașament să-i ajute la a inventa minciuni, deci acum au reluat minciunile din 2016, dar eu zic să nu se chinuie, pentru că și în 2016 au făcut o solicitare la procuratură și procuratura le-a răspuns atunci că nu a fost niciun dosar penal deschis pe cazul pe numele meu. Dacă mai vor o confirmare de la procuratură, să fie sănătoși. E un fals. Așa încearcă ei să abată discuția de la toată corupția pe care a comis-o Igor Dodon și în ultimii 4 ani și anterior, pentru că el face scheme din 2005, de când deține o funcție publică. Ministru, deputat, președinte, iată, din 2005 îl ține poporul ăsta în spate și nu doar că îl ține în spate plătindu-i salariu pentru că el și el nefăcând nimic, dar între timp el a și pus la cale și a beneficiat din nenumărate scheme. Restul sunt minciuni, procuratura o să-i amintească răspunsul pe care li l-a dat și în 2016, chiar dacă și în 2016 procuratura nu era independentă, dar și așa nu a putut să inventeze altceva decât reforma adevărat. Constituțională pe care o inițiază președintele Dodon, ce părere aveți despre ea? Nu inițiază el nicio reformă constituțională. Păi a creat o comisie, cine nu poate crea o comisie aici? Vorbă goală și nu cred că trebuie să discutăm prea mult aici. Acum are tot felul de inițiative pe ultima sută de metri. Îl întrebăm unde a fost în acești 4 ani de zile. Nu are nimeni nevoie de reforma constituțională a lui Igor Dodon. Încercam să vedem ce urmărește cu care ei, este opinia dumneavoastră. O face și el pe personajul care vrea să stea în funcție nu știu câte mandate. El o să stea un singur mandat. Dar declarația pe care domnia s-a făcut-o, chiar așteptam niște răspunsuri și eu i-am adresat de nenumărate ori întrebări referitoare la armata rusă staționată în Transnistria. Inclusiv rușii, da, știu că este o armată de ocupație, inclusiv ei au semnat în 99 la Istanbul angajamentul de retragere a acestei armate. Acum Igor Dodon a spus pentru Europa Liberă faptul că în Transnistria de fapt nu există armată rusească, acolo sunt vreo 2.000-1.500 de cetățeni ai Rusiei, dar moldoveni, de fapt. Oameni moldoveni născuți în Republica Moldova care au luat cetățenia Rusiei. Ei păzesc depozitul de la Cobasna, da, care există într-adevăr. Și probabil o să spună că nici muniții nu există la depozit. Nu, spune că când vor fi distruse sau vor fi retrase aceste muniții, oamenii aceia nu mai au ce face acolo. Da, poziția asta noi o știm pentru că ea este vociferată de Rusia de mult. Vreau să văd cum comentați dumneavoastră E o aberație. Igor Dodon se teme să spună adevărul pe față, să spună că este armata
rusească, care trebuie să se retragă de acolo, deci el nu are curajul să spună lucrurilor pe nume și atunci a inventat așa o poveste că rușii nu sunt ruși și armata nu este armată și munițiile au dispărut. Dar acest depozit, într-adevăr, este un pericol, mai ales acum, după ce am este văzut... Este un pericol foarte mare. Este, într-adevăr, un pericol. Despre asta vorbim de mult, că acolo este... despre câte muniții este vorba. Am vorbit și atunci când am fost în guvern, am vorbit destul de serios cu cei din Federația Rusă, cu delegația care a venit de acolo. Și am început niște discuții, inclusiv la nivel internațional, ca să se întâmple lichidarea acestor muniții cu participarea unor parteneri din Occident. Din păcate, nu a existat interes suficient din partea Federației Ruse. Acum, încă un lucru, am vrut să vă întreb, că tot am vorbit despre procese, cine pe cine dă în judecată, că s-au, eu știu, acum s-au înmulțit, da, judecățile, l-ați acționat pe Chicu în judecată, după ce a declarat că ați fi amânat datoria de 100 de milioane a Avia Invest. Da? Acum, în 22 octombrie, luna viitoare, trebuie să fie prima ședință de judecată, da, din câte am văzut eu. Până la urmă, totuși a fost ceva cu Avia Invest, da? Chicu spune că, bine, chiar dacă nu dumneavoastră personal, dar trebuie să vă asumați răspunderea că erați prim-ministru. Nu. Încălcarea a fost comisă de un funcționar care nu se subordonează prim-ministrului și nici prim-ministru și nici unul dintre miniștrii care sunt în subordinea mea nu au dat acord pentru acest lucru. Deci dacă cineva comite o fără de lege, în momentul în care fără de lege este descoperită, omul este dat afară și se raportează organelor. Exact asta am făcut noi. Omul care a comis această fără de lege, care a luat această decizie, a fost numit de guvernul precedent, de guvernul Filip, iar ceea ce ne-au spus nouă oamenii acum este că însăși planul ăsta de reeșalonare a datoriilor a fost făcut cu contribuția Ministerului Finanțelor, când ministrul al Finanțelor era Ion Chicu. Deci asta este un lucru pe care ei îl pregăteau în momentul în care a fost numit guvernul nostru, acest personaj de la agenția, Autoritatea Aeronautică a semnat acest document. În momentul în care noi am descoperit, am inițiat anchete de serviciu, l-am dat afară, după toate regulile. Și el trebuie să răspundă. Ceea ce face Chicu acum, el pune în pericol iarăși banii statului, pentru că noi am analizat toate opțiunile de reîntoarcere a aeroportului statului și am stabilit, după ce le-am analizat pe toate, că cea mai sigură din perspectiva statului este să mergem în instanța de judecată, să cerem desfacerea contractului de concesiune, pentru că a fost încălcat cu foarte multe, deci a fost semnat cu foarte multe încălcări. Și, pe de altă parte, am cerut procuraturii să lucreze serios la acest caz, pentru că e și aspectul de corupție acolo. Acum, ceea ce face Ion Chicu, prin măsura sau opțiunea pe care a ales-o el ca să întoarcă, adică aeroportul, pune în pericol iarăși statul, pentru că prin aceste decizii cei care dețin astăzi aeroportul, când nici nu mai este clar cine îl mai deține, pot să meargă în instanța, deci au mers în instanța internațională și pot să câștige și iarăși statul va trebui să plătească niște bani. Noi așteptăm între timp, exact, și suma este foarte mare. Noi așteptăm între timp ca instanțele de judecată să examineze totuși cererea depusă de noi încă în septembrie 2019. A trecut un an de zile. E un caz foarte și foarte serios. E un caz pe agenda întregii societăți. Și de ce nu, cum nu se întâmplă? Examinează? Păi, asta este întrebarea. Cui a fost distribuit acest dosar? Care judecători stau pe el și nu vor să facă nimic? Clar că lucrurile sunt influențate politic acolo, pentru că au tot felul de înțelegeri între ei. Dar asta este calea corectă. Ceea ce a spus Chicu sunt minciuni, am mers în instanța de judecată și sunt sigură că o să câștig. Da, doamna Sandu, vă mulțumesc foarte mult pentru participare. Când intenționați să mergeți cu dosarul la
Chiar după ce ajungem în toate localitățile, cât mai multe localități. Asta ne dorim, să ajungem la cât mai mulți oameni. Mâine dimineață merg la Florești. Adică puteți să fiți ultima pe listă, înțeleg. Nu am o problemă cu asta. Eu cred în inteligența alegătorilor. Pentru noi este foarte important, așa cum am zis, să folosim cât mai eficient această perioadă, să ajungem la cât mai mulți cetățeni. Pentru că o lună de campanie totuși este foarte puțin. Chiar dacă țara noastră este mică, dar avem multe localități, accesul la mass media e nu bine, este neapărat echitabil. Dacă sunteți înregistrată în cursă, nu puteți merge legea nu permite să faci nicio cheltuială, deci dacă mergi în localități, asta înseamnă că ai cheltuieli de transport și nu ai dreptul să ai niciun fel de cheltuieli, nu ai dreptul să distribui materiale, nu ai dreptul să ai discuții despre alegeri. Asta spune legea. Da. Vă mulțumesc foarte mult pentru participare. Doamnelor și domnilor, vă mulțumim că ați fost cu noi în această seară și ne vedem lunea viitoare. O seară liniștită!